Iubiți frați și surori, în anul 1925, când Papa Pius al XI-lea a instituit sărbătoarea Hristos Rege, în Italia se afirma partidul fascist condus de Mussolini. Același partid de inspirație naționalistă, dictatorială, fascistă, se închega și în Germania. Europa era ușor acaparată de partidele populiste care se opuneau puterilor constituite și încercau să câștige cât mai multă influență în mijlocul oamenilor. Era în joc ideea de putere. Care este puterea care ajută, care îi face pe alții să crească, să se maturizeze, să se împlinească ca oameni, în familie, împreună cu prietenii lor, cu cunoștințele lor? Oare o putere strict pământească sau o putere care să aibă și o rădăcină dumnezeiască, divină? De aceea, Papa Pius al XI-lea, văzând că ideea de putere care ar trebui să fie slujire față de ceilalți, era critică, a instituit această sărbătoare ca să le aducă aminte catolicilor, în primul rând, și celorlalți, că orice putere vine de la Dumnezeu și se rădăcinează în Dumnezeu și este spre binele oamenilor și spre lauda lui Dumnezeu. Sigur, am auzit, poate unii dintre noi am și trăit, în vremuri în care puterea era complet acaparată de oameni și se considerau ei autoritatea supremă. Am văzut cât de fragilă a fost și democrația în unele împrejurări, dar și regalitatea în continuare, la fel, foarte slabă uneori. Și toate aceste imagini pe care noi le avem despre putere, fie în forma regalității, fie în forma democrației, toate acestea, dacă nu sunt pătrunse și de frica de Dumnezeu și nu au o legătură cu Dumnezeu, ele sunt periculoase și dăunează atât celor care le dețin, cât și celor care se supun lor prin obligație, evident. Hristos Rege, așadar, este o sărbătoare astăzi valabilă și pentru noi, fiindcă facem distinție astăzi cu ajutorul lui Iisus, cel care a spus că este rege, cel puțin în Noul Testament apare de 16 ori cuvântul rege cu referire la Iisus, că este rege și a venit în această lume ca să dea mărturie despre adevăr. Și împărăția lui se constituie, se instituie și se bazează pe adevăr, adică el conduce toate lucrurile spre ceea ce au ele în interior, să le vedem așa cum sunt și să nu exagerăm. Dacă ceva este de la om, e de la om. Dacă e de la Dumnezeu, e de la Dumnezeu. Să păstrăm proporțiile. Cine intră în împărăția lui Dumnezeu, așadar împărăția lui Hristos, este împărăția adevărului, a harului, vom auzi astăzi, a bunătății, a dreptății, este împărăția sfințeniei, dar de bază este adevărul, care luminează toate lucrurile așa cum sunt ele în natura lor, voită de Dumnezeu. Sigur, a intra în această împărăție a lui Hristos înseamnă să-L slujești pe Iisus, să-L arăți pe Iisus altora și prin propriul tău comportament, prin viața ta, să răspândești același adevăr și să-ți placă și ție adevărul care este trăsătura de bază a împărăției lui Hristos. Însă, de multe ori, rămânem în zona aceasta superficială a exercitării puterii și confundăm uneori persoanele cu slujirea ca atare. De aceea respingem, de exemplu, să participăm la viața publică, să fim și noi reprezentați cu interesele noastre, pentru că amestecăm sau identificăm mai exact exercițiul puterii care trebuie să fie exercitat de cineva cu persoana care o exercită sau o pune în aplicație. Ca atare, autoritatea vine de la Dumnezeu și ea este lăsată pentru binele comun, pentru binele comunității, pentru binele tuturor persoanelor. Chiar dacă uneori cel care o exercită este slab, este limitat, este incompetent, nu este calificat și nu-l recomandă nimic pentru ca să fie în frunte acolo și să exercite o putere.
Dar puterea ca atare vine de la Dumnezeu și trebuie legată de Dumnezeu ca ea să ne slujească și nouă, cum am spus, și semenilor noștri și să aducă laudă lui Dumnezeu. Însă, ideal este ca această putere să fie exercitată și de oameni care au legătură cu Dumnezeu, care se inspiră cumva de la dânsul, primesc ceva de la el și în exercițiul puterii lasă să transpară, să spunem, apartenența la împărăția lui Hristos. În anul 1838, Bertel Thorvaldsen, un sculptor danez, a sculptat, a programat, a șlefuit o statuie a lui Hristos înviat, care urma să stea în biserica Maicii Domnului, în catedrala Maicii Domnului din Copenhaga, în Danemarca. El a terminat de făcut această statuie minunată cu Iisus Hristos glorios, cu o față, să spunem așa, de domn al vieții și al morții, cu mâna ridicată sus, așa cum suntem noi obișnuiți să-L vedem pe Hristos în semn de victorie asupra morții, inspirând foarte multă maestate, putere, solemnitate, și era gata de acum să fie dezvelită această statuie și să fie sfințită în catedrala din Copenhaga. Însă lucrările au mai întârziat în catedrală, de aceea dezvelirea și binecuvântarea acestei statui a avut loc ceva mai târziu. Sculptorul a așezat-o într-o cameră în care, fără să fi știut, exista o sursă de apă acolo, se scurgea puțină apă și a fost destul de multă umiditate acolo. Între timp, până la sfințirea statuii și inaugurarea ei, prezentarea ei în catedrală, umezeala din încăpere, apa aceea, a avut un efect extraordinar asupra statuii. Chipul lui Hristos s-a înclinat și privirea lui s-a coborât spre pieptul său, în jos, așa. Mâinile, dacă erau ridicate, au coborât și ele jos, în semn de binecuvântare și de îmbrățișare. Astfel încât nu mai semăna Hristos înviat, pe care l-a gândit sculptorul, cu statuia care era în momentul de față acolo. Era vorba de o imagine mai degrabă a lui Iisus, bunul păstor. Cel care îi primea pe toți cu o privire foarte blândă, îngăduitoare, primitoare și îi aștepta să vină la sine. Această imagine, așadar, din una impunătoare, glorioasă, solemnă, reprezentând, să zic așa, imaginea prin excelență a stăpânirii vieții și a morții, s-a transformat într-o imagine blândă, o imagine care inspira, să zic, atracție și atrăgea privirile și pe mulți, după ce a fost inaugurată și sfințită această statuie, îi făcea chiar să plângă. Era o întâmplare fericită pentru sculptor, fiindcă el se gândise ca la baza statuii să pună aceste cuvinte: ascultați cuvintele mele. Era, să zic așa, logo-ul statuii, Hristos înviat, care îi îndemna pe apostoli să meargă în toată lumea și să predice Evanghelia și să boteze. Însă, de data asta, pentru că s-a schimbat complet înfățișarea și era cu mâinile răsate în jos a îmbrățișare și cu privirea blândă îndreptată spre propriul său piept, de data aceasta s-a pus jos acolo: veniți la mine toți. Deci, de la un Hristos rege, stăpân al morții și al vieții, la o imagine a lui Hristos, bunul păstor, care îi invită pe toți oamenii să vină la sine. Ei bine, iubiți frați, dacă noi intrăm în această împărăție a lui Hristos inaugurată de dânsul, suntem și noi ambasadori a lui Hristos, bunul păstor, și nu a lui Hristos care stă cu mâna ridicată sus, eventual cu degetele, că acum se mai poartă și degetele, sau cu pumnul, în semn de revoltă, în semn de, nu știu, de protest, sau și de putere asupra celorlalți. Sigur, acest tip de, să zic așa, de exercițiu al puterii, care inspiră teamă, care inspiră obligativitate, care are de-a face cu porunca, cu legea, nu e legat de Hristos, acest tip de putere, și nici de creștinii care fac parte din împărăția Lui sau vor să intre în împărăția Sa.
Dacă vrem să fim așadar slujitorii lui Hristos, sau cum se spune în limba latină, miniștri, adică miniștrii lui Hristos, asta înseamnă servitor sau slujitor ai lui Hristos, atunci trebuie să ne inspirăm de la acea statuie a lui Iisus Hristos, bunul păstor, care își răspândește privirea lui blândă asupra tuturor, își întinde brațele și îi invită pe toți să vină la sine. Aceasta este împărăția luminii, aceasta este împărăția dreptății, a adevărului, a sfințeniei, a păcii, pe care Iisus Hristos o inaugurează și în care suntem și noi chemați să facem parte și să intrăm. Acum, dacă cineva dintre noi dorește să fie sclav, sigur, ai să spui, cum e posibil să te reduci chiar la stadiul acesta, adică să fii tu slujitor? S-a cam pierdut nuanța asta, sau eu știu, termenii aceștia au dispărut din limbajul nostru și din activitatea noastră. Trăim într-o epocă a drepturilor individuale, într-o epocă a pretențiilor exagerate, se vorbește tot mai puțin de obligații și de responsabilități, este epoca drepturilor omului, dar exacerbate, subliniate la maximum, de aceea oricine crede că poate să facă orice. Adică se crede el și slujitor, și rege, și stăpân, și toate la un loc. Ceea ce nu e posibil. E o imagine eronată despre om, despre destinul său, despre ființa sa. Omul nu se poate împlini de unul singur, numai împreună cu ceilalți, făcând parte dintr-o familie, dintr-o comunitate, împreună cu alții în biserică, în societate, te poți împlini. Dacă vrei să fii tu singur și numai tu, atunci, sigur, poți să te duci în pădure și să exerciți acolo tu domnia pe care tu o consideri. Dar dacă vrei să te împlinești, trebuie să stai în comunitate, într-o familie. Ei bine, în această comunitate, familie, societate, parohie, legea care trebuie să domine este această lege a împărăției inaugurate de Hristos, centrată, cum am spus, pe adevăr și pe strălucirea adevărului, așa cum ne învață Sfântul Ioan Paul al II-lea într-o enciclică sa, Veritatis Splendor, splendoarea adevărului. Putem așadar să fim și oameni care lasă, să zicem așa, în urma lor o umbră, sau îi umbresc pe alții, îi umilesc, îi strivesc, chiar poate, știu, prin exercițiul propriei lor individualități, dar și al funcției pe care o au, sau putem să fim și oameni creștini, zic eu, care răspândesc lumină, asemenea lui Hristos, pentru că trăiesc în adevăr și sunt conectați, legați de acest adevăr care este Hristos. În centrul Evangheliei de astăzi, dacă ați observat, era tocmai această discuție dintre Pilat și Iisus, dacă El este rege, și urmează după această primă parte a dialogului lor, întrebarea lui Pilat, ce este adevărul. Iisus spune că El de asta a venit în lume, ca să dea mărturie despre adevăr. Mai bine ar fi întrebat, cine este adevărul? Pentru că adevărul este o relație. Și viața noastră se fundamentează pe acest adevăr, relație, unii cu alții, dar mai ales în relația noastră cu Dumnezeu. Și această relație strălucește dacă există, dacă nu, nu strălucește nimic. Și în loc să răspândim lumină, lăsăm în jurul nostru umbră și îi umbrim pe alții, cum am spus, până la a-i anihila sau a-i strivi complet. Vă dați seama, în toate gradele, de sus până jos, în familie, în societate, peste tot acolo unde suntem chemați să exercităm o formă de slujire, ea se poate transforma într-o formă de oprimare a celuilalt, de întunecare a celuilalt. Iisus a venit în această lume ca izvorul prin excelență al luminii, al adevărului, al păcii, al bunătății, al dreptății, în întunericul acestei lumi, și El a răspândit această lumină. Nouă ne este încredințată misiunea să ducem mai departe această făclie a luminii aprinsă de El, trăind în adevăr, cum am spus, trăind în adevărul care este relație unii cu ceilalți și relația care este apoi cu Dumnezeu. Sfinții sunt cei care ilustrează într-o manieră excepțională acest exercițiu al puterii, dacă vreți, bazată pe adevărul relație, răspândind în jurul lor lumină.
Ei nu fac nimic, nici măcar nu se apără. Sunt oameni de o simplitate, de o bunătate excepțională, pentru că prin autoritatea lor spirituală răspândesc în jurul lor lumina și îi ajută și pe ceilalți să trăiască în adevăr. În schimb, există și situații dramatice, știm asta, din cauza păcatului, din cauza limitelor noastre, a slăbiciunilor noastre, când exercitarea puterii se transformă în umbră, în oprimare, în a inspira teamă sau, eu știu, lehamite sau descurajare. Și toți fug din preajma acelei persoane, nu doresc să se întâlnească cu acele persoane, pentru că nu răspândesc lumină, nu răspândesc căldură, bunătate, ci inspiră teamă. Și teama întotdeauna ucide. Atunci când euul devine în centrul atenției și el e, să spunem așa, cel care focalizează toate energiile noastre, se transformă într-un egoism rapace care distruge tot ceea ce este în jur. Pentru că, repet, nu răspândește lumină, ci lasă umbră. Și la umbră nu crește nimic. Iată de ce sunt unele personalități, spunem așa, foarte mari, care îți inspiră teamă, ți-e frică să stai în preajma lor, pentru că nu au reușit, deci, să găsească acea cheie a exercițiului puterii lor sau funcției lor, astfel încât să răspândească căldură, lumină și nu răceală sau întuneric. Se spune despre un rabin că, ieșind într-o dimineață să facă și el mișcare într-un parc, în apropierea casei lui, și la marginea acelui parc trăia un om cu o funcție, cu o responsabilitate publică. Și așa cum se întâmplă și la noi și în altă parte, erau niște gardieni, niște jandarmi care îi păzeau casa acelui demnitar public. Dar pentru că era cam răcoare, și aceștia se roteau în jurul casei, cumva alergau și ei, mai ușor așa alergau. Rabinul, când i-a ajuns pe aceștia, i-a întrebat: dar voi, zice, pe cine păziți aici? Pentru cine alergați voi aici? Jandarmii n-au voie să spună, probabil era secretul lor profesional. L-au întrebat și ei pe rabin: dar dumneavoastră pentru cine alergați? Și spune el: câteva zile bune nu a mai ieșit afară și nici nu a mai vorbit cu cineva. Întrebarea este, cred că, bună și pentru noi astăzi. Sigur, am venit de acasă la biserică, de aici o să plecăm înapoi acasă, săptămâna care vine la serviciu. Alergăm, nu-i așa? Pentru cine alergăm? Avem vreun motiv din acesta serios? Suntem noi pătrunși de convingerea că suntem ambasadorii lui Iisus Hristos, bunul păstor, și răspândim în jurul nostru lumină, nu lăsăm umbră? Iată întrebarea pe care vreau să vă las acum, să vă încredințez, asupra căreia să reflectați în zilele care vin. Pentru cine alergați? Pentru cine trudiți? Lărgesc sensul întrebării. Pentru cine munciți, în definitiv? Pentru cine vreți să acumulați bunurile pe care le adunați, serviciul pe care îl aveți? Servește cauzei împărăției lui Hristos, împărăția adevărului, a păcii, a dreptății, a luminii și a sfințeniei, sau servește cauzele noastre egoiste? Încă o dată, în regimurile toate, mari sau mici, de familie sau de societate politică, toate formele de egoism ucid, toate formele de individualism distrug, lasă umbră, răceală, tot un gheață în preajma lor, nu crește nimic. Doar acele forme de generozitate, acele forme de trăire în adevăr care înseamnă relație, acelea răspândesc lumină, încălzesc și dau viață. Pentru cine alergăm? Pentru acest adevăr? Așa să fie. Lăudat să fie Iisus Hristos.